nou episod din Grautor. Este dimineață. Ne-am puțin medicamente. Cum să facem un ușor. Șlag Mariam. Nu se poate. Șlag Mariam. Așa. Îl spargem. Ne dă slow net. Trebuie să vedem câți câte diamante că mai trebuie. Așa, România a cumpărat o costelier, că nu știu când. Ubajârâ. Ha! O, nu! Ce loc! Uite, diamantele mele! Oh, nu! Ne ducem mai lângă internet. Așa. Este mai bine, cred. Așa.